Am lovit mașina. Aparent aia doi acolo erau doi dinți de urs. Și-a rupt două coaste. Da, mă duc la plajă, nu mai fac nicio viză. Oare soarele știe să înnoate? Am coborât pe pantă, dar am zis că am greșit drumul. Că la ce soare e, o să mă facă praf. Pagina asta te-ați văzut-o cu trona de aur, era să fie ultima. Vreau să vă zic că am ajuns la locul de apus și... Da, n-am variantă. O să anulez planul. După cum bine știți, data trecută am plecat din Bangkok cu o mașină închiriată și puteți vedea tot drumul în episodul anterior. După care am ajuns în Khao Sok National Park și am înoptat în Khao Sok Village. Dimineața următoare am plecat către Cho Lan Lake, unde am făcut o plimbare cu barca superbă și mi-am continuat drumul către destinația finală din Thailanda, Phuket. O chestie pe care n-am înțeles-o foarte mult timp aici, în Thailanda, este de ce toți thailandezii care merg pe scutere sunt îmbrăcați cu pantaloni lungi, cu adidași în picioare, cu bluză cu mânecă lungă, de la guler pe față sau cagulă sau ceva. Și prima oară n-am înțeles, că zic, bă, e foarte cald la voi, de ce vă mai și îmbrăcați în halul ăsta? Dar cu cât a trecut timpul și am mers mai mult pe scooter, am înțeles că în momentul în care ieși afară, trebuie să iei ceva cu mânecă lungă pe tine, pentru că la cum arde soarele, e nașpa. Te prinde, te arde nașpa rău de tot pe scooter și acum și eu, de fiecare dată când ies și plec cu scooterul, pantaloni lungi nu mi-au de fiecare dată, mi-au doar la drumuri lungi. Dar hanorac mereu. Doar după apus, dacă mai merg cu scooterul, merg în mânecă scurtă sau dacă merg 5 minute sau ceva de genul. Dar în rest, drumuri mai lungi de 5-10 minute, totdeauna mânecă lungă, măcar bluza asta care are protecție la ultraviolete și mă apăr foarte bine de soare. Am venit la un loc foarte cunoscut în Phuket pentru poze și am parcat pe plajă, direct. Și acel loc este plaja de lângă aeroport, de unde aterizează și decolează avioanele. Oare soarele știe să înnoate? Că văd că intră în apă. Soarele acum.
Băi, fricoaselor. Ia, uite, tu ai curaj. Nu? Ți-a trecut curajul? Bravo. Bravo. Îmi termină și punga de trituri pentru pisici. Sunt foarte speriate toate. În afară de asta care sta lângă mine și lângă care pot să mă și duc acum să o mângâi, sau puteam, da. În afară de asta nu pot să ating niciuna. De asta a fost singura care a stat lângă mine și am înțeles că nu le fac nimic, că nu le fac nimic. Bă, mămioarele stau lângă mine aici, am dus să le mai iau o pungă de babe. Sau ceva, să vedem. O să aveți. Sănătate. Luată punga de babe. Ca să vă ajungă. Hai, fată, du-te și fată. The next day. Am coborât pe pantă, de-am zis că am greșit drumul. Aia de acolo. Am ajuns la Freedom Beach, care este o plajă unde aparent plătești intrare în primul rând și în al doilea rând trebuie să mergi prin junglă ca să ajungi. Bine, așa scrie acum, cine știe, o fi un 5 minute de mers. Exact ce ziceam, hai că numai cărare prin pădure și prin junglă nu e. Pe Google scria că e Jungle Trail, hai că da. Ceea ce am descoperit eu de curând, și asta din cauza că mi-au apărut pe niște grupuri pe Facebook, e că în Thailanda sunt foarte mulți șerpi și foarte mulți șerpi periculoși, inclusiv King Cobra sau Monocle Cobra, ceva de genul, cobre, și foarte mulți alții pe care nu-i cunosc, veninoși, letali și așa mai departe, sălbatici, adică nu îi găsești pur și simplu. Și cum am descoperit este că mi-a apărut o poză cu un King Cobra din Pai, unde am fost și eu, și era înfășurat pe acoperișul unei clădiri, pe lemnele de la acoperiș. Și după aia am căutat șerpi periculoși în Thailanda și am găsit pe toți și am găsit un grup pe Facebook, se numește Snakes in Phuket. Și am intrat în grupul ăla și m-am uitat puțin pe acolo și bă, sunt. Inclusiv în Phuket sunt cobre, adică trebuie să am mare grijă pe unde merg și ce fac. Și uite și pe Freedom Beach. Am văzut eu în filme că dacă îți dai tricoul sau cămașa în cazul meu jos de pe tine, o înfășori așa și o pui pe un cablu de ăsta, poți să te dai pe el ca pe tirolian. Oare să încerc? Eu cred în filme. Oribil. Oribil. Vei și plătești să faci poză cu vulturul, dar lasă vulturul să fie liber, că pasărea asta nu e făcută să ții tu legată să facă turiștii poze. Bă, oamenii ăștia nu încetează să dezamăgească. The next day. Oamenii mei au atât de multe eoliene, a.k.a. mor de vânt, încât au numit acest viewpoint-ul The Windmill Viewpoint, adică viewpoint-ul de la moară de vânt. Și asta aici e plaja la care mă voi duce. Și planul meu este să iau un caiac de acolo și să merg acolo ca să fac snorkeling. Văd că sunt câțiva oameni pe acolo și văd că sunt oameni care dau roată, nu-i vedeți, dar sunt pe aici vreo două caiace.
învățat lecția de data trecută de când am făcut snorkeling. Mi-am luat masca, mi-am luat ghiozdan. Am dus eu caiacul acum, doar că de data asta în sandale fac snorkeling, mâneca și în păcate n-am altă bluză, așa că o să o folosesc pe asta, că are protecție UV, că la ce soare o să mă facă praf și mai bine intru cu bluza în apă. Am plecat pe mare. Accident, m-a lovit icebergul, gata, ăla am fost. Mă rup de la jumate, mă scufund. Ajutor! Am rămas în mijlocul oceanului. Nu văd nicăieri pământ în jurul meu. Nu există niciun pic de pământ. Sunt înconjurat de apă. Peste tot pe unde te uiți cu ochii e doar apă. Nu există nici urmă de om sau de pământ. Pare cum ieși din această situație. Imaginea asta ați văzut-o cu Trona Adenauer era să fie ultima. Cauza vântului a scăzut bateria mult mai repede. Și eu când am decolat eram lângă barca aia albă, dar pe mine mă trage apă. Și din cauza că a rămas fără baterie a zis că return to home și a început să zboare singură, să ducă de unde am decolat. Și până la urmă am aterizat undeva pe stâncile alea acolo, acum trebuie să mă duc sub cauza. Am reușit să-l parchez aici, nu știu cum, greu, dar am reușit să intru. Sigur că nu ia apă să urc mai sus. Și acum să căutăm drona, că nu știu unde e. Am reușit. Îmi zicea că are baterie critical level, dar era departe încolo. Și am reușit să o zbor până la mine aici și am luat-o. Și aia e înapoi cu ea în ghiozdan și nici când o mai scot. Mare inspirație că mi-am luat astea, sandalele în picioare, că la mâini m-am tăiat în 3 locuri pe degete. Deja sunt extrem de ascuțite stâncile astea, că sunt scoici pe ele și chestii. Să văd cum cobor acum, că de urcat am urcat. De urcat întotdeauna e mai ușor. Și următoarea chestie foarte interesantă va fi cum lansez eu pe ăsta la apă. Ok. Bun. Primul pas a făcut. Am coborât la caiac. Și cred că va trebui să-l întorc și îl lansăm cu fața direct pe ăsta aici, pe scoară ăsta. Dăm așa slide-uri. Poate să sparge ăsta și mă scufund pe aici. Hai cu valul la mare. Și ia-mă și pe mine. Ăla-i tati. Hai. Ăla-i tată. Aoleu. Să moară băieți. Am rămas suspendat aici. Hai cu valul la mare, Li. Ăla-i. Și acum dă-i. Iar rămân suspendat să-mi trag palmeri. Am coborât. A plecat. Doar că acum, acolo a fost. Incredibil. Doar că acum mă trage mă trage înapoi. Bă, lasă-mă, bă, lasă-mă, bă. Bă, lasă-mă, bă. Merg cu spatele. Merg cu spatele și la voi nu vin. E așa merg. Am plecat în expediție, că m-am supărat acolo. Era bancul ăla foarte, foarte mare de pești, din aia cu alb și galben. Și puteai să înnoți între ei, să faci poze, filmulețe mișto. Dar erau două rusoache și cu un râs. Bă, n-aveai loc de ei, bă, băiatule, bă, nu se dădea unul, bă. Deci cât am stat în zona aia acolo, 15-20 de minute, nu s-au mișcat de acolo, incredibil. Într-una se filmau numai ei, nu puteai să faci nimic. Și am plecat acolo toți oamenii gen
vreau să dau roată la insula asta să văd dacă mai găsesc și alte locuri cu ceva mișto. Umbră. Crabul. Cred că aia e plaja de unde am plecat și locul de snorkeling e fix în stânga, după stânca asta mare, dar văd că nu mai e nimeni pe aici. Cred că o să intru de aici în apă, pare destul de adâncă. Și o să le caiacul de mine și o să iau un not încet, așa spre înapoi de unde am plecat. Hai să vedem ce mai e și pe aici, nu? Am terminat de dar roată la toată insula. Am mers cam 3 sferturi și am înotat un sfert. Și ca să înțelegeți de ce am plecat inițial din locul ăsta, uite de asta. Sunt 100 de oameni aici. Partea cealaltă m-am întâlnit cu 3 caiace, cred, maxim. Și aia a fost. Acum am văzut că eu am dat roată și mi-a luat ceva. Și rusoaicele alea două și cu băiatul sunt în același punct unde spește ea mulți. Bă, dar mai lăsați, bă, și pe alții, bă. Mă duc peste ei, acum le stric filmării. Mă duc. Stau puțin aici și cred că pornesc spre plajă, că am stat destul și vreau să mă duc undeva pentru apus. Și văd că soarele începe să coboare. Nici nu știu câte ceasul, nu m-am uitat. Am plecat spre plajă și nu mai sunt, au plecat și ei. Eram înconjurat de monștri din adâncuri, ia, stai că-i văd, hai că încerc să întorc. Eu ce aici? Dar fug de mine, bă, băiatule, veniți, mă. În fine, hai să-i dăm spre mal că a pus-o și că eu l-am închiriat pe ăsta pentru o oră și trebuie să mai plătesc acum că mă întorc, cred că am stat 15 ore. Am stat o grămadă. La drumul înapoi am ales varianta relaxată. Ce bine. Doar că trebuie să mai dau și din vâzle din când în când, din păcate. Petreceri pe barcă aici. Muzică, una alta, mișto. A venit inspirația divină. De am venit atunci să închiriez caiac. Pentru că uitați-vă ce e în parcare acum. Și uitați-vă coada la caiace. Eu când am ajuns nu era nimeni. M-am dus direct, gen. Vreau să vă zic că am ajuns la locul de apus și sunt sute de oameni peste tot. M-am dat jos aici, unde nu e nimeni. Toată lumea stă pe sus pe toate părțile. Ăla acolo este locul unde am făcut snorkeling și am venit pentru apus. Îmi dau seama că e destul de mare insula asta. Asta e insula la care am dat eu un conjur azi cu caiacul și not. De notat, am notat efectiv din colțul ăsta de aici, roată, până acolo. Și restul cu caiacul. Da, gata apusul. Și o oră 20, cred, acum de condus înapoi spre casă.
Pe neplănuit așa, adică am plănuit pe fugă, a ieșit o zi super. Mamă, snorkeling-ul și caiacul, ce bine au ieșit. Și nici măcar nu plănuisem să fac așa ceva, dar se așează singuri. The next day. Și pornesc acum către Phuket Old Town. Este duminică și duminică seară este marketul deschis în centrul vechi al orașului Phuket. Nu am fost deloc în centrul vechi, nici prima oară când am fost în Phuket, nici până acum și nu știu cum arată și dacă tot e duminică, e și mai bine. Hai să vedem ce e pe acolo. Abia am plecat. Am parcat într-o poartă aici, ne-am oprit 3 scutere. Așteptăm să oprească ploaia. Sper că se oprește repede. Sta vreo 20 ceva de minute acolo și s-a oprise. Picura foarte puțin și zic hai că mergi. Plec, mă duc, mă opresc la benzinărie și după aia merg la 7-Eleven să-mi iau o pelerină de ploaie. Am făcut 6 minute până la benzinărie. A început mai tare. Sunt îmbibat. Am avut toate astea băgate acolo și cred că o să abandonez misiunea. O să merg așa până înapoi acasă, dacă mai știu drumul, că până aici am venit fără telefon. Că erau 5 minute și m-am uitat pe map și zic că înainte dreapta și aia a fost, dar să văd dacă știu să ajung înapoi la cazare fără telefon, că e rău de tot. Am venit la 7-Eleven, nu credeam vreodată că nu o să-mi doresc să mai stau în aerul condiționat din 7-Eleven. Mamă, ce frig e. Sunt îmbibat în apă tot și da, n-am variantă. O să anulez planul, că cel mai probabil dacă plouă și acolo nu mai e nimic. M-am gândit să-mi iau pelerină de ploaie, bineînțeles pe a mea am lăsat-o la cazare, că de ce să o țin cu mine, dar deja sunt îmbibat în apă, ce sens mai are? Mission failed successfully, am ajuns înapoi din fericire de la 7-Eleven ăla până aici, n-a mai plouat, s-a oprit de tot gen și aici la mine în față e aproape uscat, cred că a picurat un pic și aia a fost. Eu în continuare pot să storc apă din haine. Abia aștept să mă duc la un duș cald și aia a fost.